Avem 8 erori pe motor și una pe cutia de viteze, cele importante. Salutare și bine ați venit, bine am venit eu la Coasta de Est. Astăzi o să avem un BMW 6 frați la masă, nu 4, 330 diesel. Nu pornește exact ce trebuie și mai avem Corsa. și o Corsa care merge în mai puține decât are. E în 4, nu? Nu e în 3. Și merge în 2 sau în 1. Da. Deci merge prost motorul. Și ce mai avem? Sunt cam multe mașini. Dar astea două vrem să le rezolvăm. Hai să vedem care treaba. Hai că băgăm o mașină adevărată! Ai cheia, Vali? Știi vorba aia, 6 cai frumoși? 1, 2, 3, 4 și Iulică și... Și mai are vreo 2 și aici. Nu, e că ăștia-s morți. Mâncați! L-aș chema pe Costi. Bagă singur mașina. Ce mașină? Oh. Da? A venit domnul Hacker. Păi nu, hai să le zicem două cuvinte. Care e șmecheria? Te-a sunat proprietarul. Da. Și... Cum s-a întâmplat? Că nici eu nu știu. Pot vorbi despre masă? Cel mai bine. Deci m-a sunat proprietarul și îmi zice, Vali, am o problemă, nu mai pornește mașina. Ok. I-am zis să vină la noi. Deci a mers așa și într-o dimineață? N-a mai pornit, de la serviciu. Între timp, până s-a hotărât să vină la noi, a găsit un drum mai scurt la niște prieteni apropiat și s-a uitat la ea. Și am zis că ar fi schimbat o pompă, dar nu știu care dintre, de sub mașină, cred, că are una sub mașină și una rezervor. Au desfăcut galeria de administrație cu puteai demontate, că n-am mai pus înapoi. Și mai departe a zis, păi, Totul nu pornește. Totul nu pornește. Și a rămas varianta, Vălică, vin la voi. Gata, și-a pus-o pe platformă și a venit la noi. Deci mașina nu se alimentează din câte am observat eu, mai mult nu știu nici. Ok. Avem 8 erori pe motor și una pe cutia de viteze, cele importante. Ideea că din astea de aici care sunt erori care sunt făcute din cauza că e dată jos galeria de admisie. Le voi șterge și vom vedea exact care sunt erorile care o să-i rămână și ce probleme ar mai avea la ea. Erorile permanente. Da, exact. Și dacă are o legătură cu pornitul mașinii. Charge pressure, ăsta e senzorul după galeria de admisie care e dată jos. E normal să avem eroarea asta. Hai să vedem la prima cheie. Ok. Dăm un back și vedem dacă a înregistrat valoarea. Ok. Crankshaft senzor. Bun. Este senzorul ăla de la volantă? Da. Senzorul de la volantă, mă spus. Nu e volantă, e volantă, da? Așa e, Costi? Da? Așa e. Păi. Și de senzorul se află undeva acolo jos. Este mufat. Încercăm să scoatem un pic mufa. Dacă vreți să rezolvăm problema cu niște filtre de DSG, am toate modelele. Nu avem DSG aici. Nu? E 6 HP. Ce ăsta, Audi? Da, n-Audi. N-Audi? Nu este mufa vieții. Îți dai seama că are vreo 20 de ani? Intră la Bogdan și spune dacă are cum să-mi aduc un senzor de biblioten. Deci un cititor. Ia, scos mufa. Să vedem acum. Stai că acum nu mai dă. Și e mufa scoasă. Stai un pic, sunt conducta că-i curgi motorul, da?
Încercăm și noi, vedem care e treaba, nu? L-a dat? Da, e mufa scoasă și aceeași eroare. Da? Gata. N-are rost. Înseamnă ce? Senzor axă cu camen. E bubă. Axă cu camen, vibrochen. Senzor. Vibrochen, da. Senzor vibrochen. Este defect. Te zici că dacă îl pui pe ăla nou, gata? Păi de ce nu? O, de la un senzor? Păi și, da, ce senzor? Cadavru 1, cadavru 2, cadavru 3 și urmează cadavru 4. Deci în curând o să fie cimitir, nu o să mai fie service. Da, deci asta ia o pauză, e comandat senzorul de la Vibrochen, pe care îl bănuiește Vălică, deci încă nu știm 100%, așa că o să intre o Corsa care merge în... Corsa având 3, cred că merge în 2, nu? Vălică, ce problemă are Corsa? Clientul trebuia să ajungă curând pentru o revizie, dar a pățit într-o zi, a parcat-o și când a vrut să se n-a mai pornit. Corsa? Da, a lăsat-o 10 minute, a pornit și când a pornit mergea foarte prost. Și a zis, ok, vin direct la voi să o las. Dar ce motor are? 1-2, cred. Un 2-4 piston. Da, da. Hai, în 4? Am Unde zis că să e... aibă, nu, în 3 Corsa? Sau în și- 3. E Corsa de la Vic. Sau că să fie în 3. În 3? Da, păi e din 2003, mă. Eu știu că au 4. Bine, hai să băgăm 2 cilindri înăuntru și vedem dacă îl găsim și pe al treilea. Da, dar stai că asta merge. Hai mă, că după sune ne dăm seama în cât e. Ia să vedem cât ai. Iasă pistoanele! 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4! Aha, ți-am zis. Și merge în 3! E bine. Ți-am spus! S-a dat. Bine ați venit la noi aici în uzină. Vedem o lucrare interesantă. Vedem când avem un cup. Uite, Cred că ar trebui să-i spunem lui Bogdan să comande o bobină. Și asta e bobină de aia dintr-o bucată? Da. 3 erori pe motor, pe can vreo 2, Aia e... pe Easytronic mare cutie mecanică cu un tip acolo care bagă viteze, electronic. E ca la smart. Da, da, da. Și nu se strică Robotizată. ceasă, nu? Ha? Așa, robotizată. Da. Nu strică ceasă, nu? Nu, nu. Dacă ai grijă de ea, nu. Random multiple cylinder misfire. O bobină, vă rog frumos, șeful, se poate? Cylinder door misfire Cylinder. because of empty fuel tank. Ce mă? Nu e chiar empty. Deci bobină, gata. Clasat. Mașină, mă, mașină. Scule de mașină. Mamă, motor. 6 de alea. 6 de alea mari. Asta ce-a pățit? Pierde ulei motorul. Pe la care intra de capac, la colbutori. Nu trebuie să te apleci, mă. Doar până la al 6-lea piston. Nu spui o păturică pe ea. Dragoș se joacă de adoptorul. Nu, am avut calculator. Hacker! Hackerman. He's the most powerful hacker of all time. Facem un soft. Pe aia îi spui acasă să așeze. Ai constatat ceva? Că arată mai bine decât mă așteptam. Îi trebuie pura de accesorii, bine, un kit de accesorii. Trebuie să-i spui un pic în probă, pentru că mi-a zis clientul că nu ajunge la 90 de grade. Nici cal nu bagă. Super, super! Revizie? Cutie? Găsești. De care DQ e asta? 250. Ideea slabă. Nu e cea mai slabă. E mai puternică decât aia cu Andreea Iuscat. Care e cea mai tare? Cea mai tare, 500? cred că 500. Știam că Vita am văzut. Te pedepsit? Stăteam pe telefon și postam ceva pe Facebook că
Trebuie neapărat să vedem cum facem până la sfârșitul zilei, pentru ei, clipului, să scăpăm de foarte multe mașini de aici. Deci ești problemul ca la M47. Fix, împățit, fix același lucru. Ia zi, domnul, ce ați constatat? Încălzește apa, dar e doar până în 85 sau ceva, gen nu atinge fix pragul de 90. Păi poate Dar n-ar fi o problemă. la Da, 85. n-ar fi asta o problemă și cald bagă doar pe partea stângă. Doar aici. Unde trebuie? Restul bagă rece. Excelul trebuie. Fă-te mic. Stai pe spate, lasă doar pe ea. Ai găsit ceva? Chiar încerc să văd dacă funcționează. Încerc să văd dacă funcționează motorașele. La loc comanda, capacul vine în câteva zile, Da. furtunul vine în câteva zile, continuăm cu altceva. Cam așa ceva. Da? S-a aflat? Ce? La refer. Care fă? Am ținut o turată și cât am ținut o turată și se făcea fluxul de antigel, a început să face cald și acolo. Ușor, ușor. Am luat piciorul din accelerație, a început să răcească. Cazane. Hai, Nine, băi. Hai să încheiem măcar asta. Că restul n-au vrut. Da. A venit senzorul. Bobina? Bobina? Bobina! E bisoi cu motor de 1.2. Ecotec. Ce faci cu acolo? Fioros. Deci erori? Da. N-are. Acum pare să merg în toți. 4 din 4. Full house. Fără beculețe de Crăciun, fără nimic. Interesant asta de oraș. Mică, benzină, automată, robotizată. Da. E ce trebuie. Avem. Nimic. Defi nu există. Da. Ăla-i senzorul acolo. Este aici ca originalul. E micuț ăsta față de următoarea generație. Până Hai să-l scoatem. Senzor de 20 de ani, nu? Hai să-l punem pe ăsta nou totuși, nu? ce ești veric? O să pornească acum? Da, trebuie. Ce zici? Asta se aude mai frumos decât atunci. Se aude. Agricultural, da? Sună agricultural rău.
Să-mi arăși mie cuvântul ăsta în text. Deci, rezolvat, da? Da. Distribuție? Bă, nu. Proiectoarele fac figuri când merg, când nu merg. Nu e exact ceea ce ne place nouă, dacă știi unde ajunge discuția. Și să ne uităm pe la fire un pic ce se întâmplă pe acolo. Și trebuie schimbate becurile și pentru unul din ele, pentru care trebuie dată bara, mă, pe partea asta, nu? Bine, pentru amândouă ar fi simplu, dar la unul nu ai acces, așa că se dă bară jos. Și am zis că poate se termină ziua asta mai ușor, dar nu prea se termină. Sunt multe mașini care nu mai au foarte multe de reparat, dar nu se termină niciuna cumva, mai apare câte o mică chestie. Am tras și frâna, just in case. Se frați la mașină, uite. Gata? Doi. Wow. Wow. Până mâine la ora asta stăteam aici să-mi dau seama. Wow. Asta parcă are ceva în plus sau e la fel. Deci ca să se înțeleagă, trebuie să scoți capacul ăsta Când e acolo, cu șurub. când cam ăsta e lucru. De pe mașină că îl desfaci. Ăsta de aici. Dar la asta din colț din spate cum ajungi? Uite, are și un albastru. Țac. Ăsta știi ce făcea? După 3 minute de funcționare se stingea și se aprindea acolo. Bun. Mai zice ceva respectoare. Da, bine, o să dăm cu un spray de contact la mufe. Că am băgat mufa, că am băgat mâna sub bară și am mișcat un pic de mufă și s-a aprins. Pune în poziție. S-au aprins două becuri. Așa, și acum? Wow. Bam! Amândouă. Da, par un pic oxidate. Păi și n-ai băgat un spray? Ba da, ba da, ba da. Mai aproape. Ascult. Asta înseamnă calitate. Îți montezi pompa, dar vedem noi că merge. Și? Ce zici când bagi un șurub prin instalație? Are ceva? Dacă bagi șurubul ăsta prin fire? Păi, știu. Hai că merge montată Cum a pompa. nimerit șurubul ăla așa? Dar nu știu, mașina a fost reparată în stradă. Era un service pe stradă care a reparat-o, să știi. I-a schimbat pompa de benzină, pardon, de motorină, că mașina îi dădea că eroare pe pompă. După ce a schimbat pompa, tot îi dădea eroare că nu are presiune. Și mașina în continuare nu mergea. De fapt era senzorul de axă, de vibrochen. Bine, a fost și pompa, dar problema e că mai departe. Și după ce a montat pompa, ce a zis? Ca să nu uiți când merge cardanul, îți aduc aminte mereu. Și ca să fii atent așa, îți bag un șurub în fire. Hai să desfacem, gata. A scăpat pe urechile acului. Adă bandă să izolăm aici. I-a trecut glonță pe la urechi. Da. Ok. Deci așa trebuia pus ăla. Și că da. Merge. Merge și frate. Băi, asta până la urmă a pornit destul de ușor, mai ușor decât ne așteptam, să zicem, față de alte clipuri. Eu sunt mega curios să ziceți voi când nu va porni mașina, că nu e nimeni pe planeta asta care să nu fie avut probleme la pornire. Odată. De ce nu va porni?
scrieți și voi jos în comentarii și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!